Bă, pe runghere. Ți-o căzut netul, mă. Sunt Șobo. Iar eu sunt Yasmi, iubita lui Șobo. Da, și în episodul de astăzi vom face Am-Nam Challenge împreună, un Am-Nam din ăsta nebun de cuplu, așa că haideți să dăm drumul, iar eu voi începe. Bun, hai să vedem că le am aici anotate, perfect. Așa, deci, n-am stat treaz toată noaptea pentru a vedea răsăritul. Da. Sincer să fiu, și-am mai stat treaz nopți întregi, așa și chiar mi se pare foarte, foarte mișto. Ok, bun. Acum, hai să vedem. Bun. N-am fost la un festival de muzică. Eu, sincer, am fost la Beach Please și mi-a plăcut foarte mult. Da, eu n-am fost până acum la niciun festival de muzică, cu toate că aș fi vrut să mă duc la Tomorrowland sau la Antod, la chestiile astea. Ok, s-o băgat Arengol în cadru. În fine, și da, din păcate nu am apucat încă să ajung la astea. Bun, acum hai să vedem. N-am învățat o limbă străină. Eu unul am, adică știu foarte multe limbi, zic așa. Adică știu rusă, germană, engleză. Bă, dar luați pe Iron Golem-ul ăsta de aici. Fugi. Așa. Deci știu rusă, germană. Valea, așa. Ok, deci da, știu rusă, germană, engleză și română. Da. Adică, na, vorba aia, limba maternă, cine nu știe română. În fine. Bun. Da, eu una și eu știu franceză și română, n-am văzut chiar atât de multe limbi, dar oricum, foarte mișto. Boi, hai să vedem. Deci, n-am scris o poezie. Am mai scris poezii, dar nu foarte lungi de obicei. Serios? Șmecher. Eu nu prea râs cu poeziile și cu astea, cu toate că chiar îți par foarte, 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 foarte interesante, sincer să fiu, dar oricum, mișto. Bun. Hai să vedem acum. Stați să vedem că am aici notat. Bun. N-am avut o relație la distanță. Asta se întâmplă chiar acum între noi. Da, adevărat, chiar se întâmplă, adică eu stau în Cluj, iar în Oradea, așa că, da, spre 200 de kilometri distanță, ceva de genul. Ok, voi, hai să vedem. Da, deci, că am notat și eu aici. Deci, să vedem. Ne-am ținut un jurnal. Da, țin de vreo 3-4 ani de zile un jurnal, tot țin și chiar este super mișto. Da, și eu, sincer, unul am ținut un jurnal anul trecut, asta că după aia n-am mai avut răbdare. Da, serios, mă? Adică jurnalul e cea mai mișto chestie, nu cum să ne ai răbdare la jurnal? Da, m-am cam plictisit pentru că au fost și destul de greu, sincer, ca să-l țin și chiar și un an de zile a fost destul de mult. Ok, bun. Hai să vedem. N-am gătit o masă de la zero. Asta chiar am făcut de foarte multe ori pentru că îmi place foarte mult să gătesc. Tu? Eu n-am gătit, adică bine, am mai gătit ceva, dar păi n-am gătit neapărat așa o masă de la zero sau ceva de genul. Ok, bun, hai să vedem. Așa. Am avut un admirator secret. Sincer, habar nu am dacă am avut așa ceva. Tu? Ok, da, eu am avut undeva la vreo, habar n-am, undeva la 4 fete admiratoare secrete, ceva de genul, habar n-am, nu mă judecați, habar nu am de ce, dar în fine. Na, ăsta e și o viața. Ce să faci? Ce mă, și mie nu mi-ai spus? Du-te-mă de aici. Ok, în sine. Da, băieți. Da. Bun, și da, cam asta a fost și cu challenge-ul nostru de n-am de astăzi. Și că a fost poate puțin mai scurt, dar
Da, dacă vreți să mai facem videoclipuri de astea de cuplu pe viitor, să-mi scrieți în comentarii și voi lua în calcul. Oricum, eu am fost Șobo și ne revedem la următorul episod. Pa, pa!